Dar ce nu gândesc foarte mulți, faptul că acea instalație fotovoltaică o faci pe termen lung. Investiția pe care o faci local acum, că aici vorbim de bugete, da? Omul în general se gândește la buget, ca oricine, da? Ce buget am? Pe ăsta. Deci trebuie să mă încadrez în banii ăștia. Acea instalație ieftină pe care ai făcut-o acum, local, și ai gândit-o pe loc, în perspectivă va fi poate și de 4 ori mai scumpă. Ca orice lucru. Da. Pe adică nu e general valabil asta. Da. Și chiar dacă vrei să-ți zugrăvești în casă sau să chemi un meseriaș că e mai ieftin, exact, și că lucrează mai ieftin, exact, și să cumpere un glet mai ieftin, știi? Da. Peste un an de zile o să vezi că încep să scadă, să se crapă pereții, mai știu se exfoliază. E fix același lucru. Doar că dacă vorbim de zugrăveală, e fix exemplu pe care l-am dat eu, îl faci, nu se întâmplă, nu moare nimeni, nu moare nimeni, știi? Nu e grav. Da, cu curentul nu ne jucăm.